Salut! Sunt în centru, în Helsinki, la piramidă, pentru că nu pot să-i spun catedrală, pentru că e cocoțat așa pe un deal și când o vezi în lateral chiar pare a fi o piramidă. Cred că au și ăștia un țignit cum îl avem noi pe preambuibatul Daniel. Dar pun pariu că ei nu au pe clopot poza prea fericitului lor. Și a lor e un pic mai frumoasă. Da, o să îi dau spre Turcu, am de mers, asta am zice o oră și jumătate, deci o tură scurtă astăzi, o să mă mai plimb pe acolo când ajung, pentru că trebuie să iau un vapor către Stockholm, care va face 10 ore, vaporul pleacă la 8 și un sfert de seară și o să dorm, o să facem traversarea peste noapte și de-abia aștept lucrul ăsta, cred că o să fie foarte interesant. Dar până una alta, hai să o luăm din loc și să vă duc un pic pe aici, prin Helsinki. Eu ieri am fost pe jos, am ajuns destul de devreme, am ajuns pe la 4, ceea ce pentru mine chiar e devreme. Și știu că v-am zis data trecută că Tallinn era cel mai frumos oraș pe care îl văzusem până acolo și vă supărați pe mine dacă vă spun acum că Helsinki este din nou cel mai frumos oraș în care am ajuns. Mi se pare că îți dai seama instant că nu mai ești pe Europa continentală, pentru că e un cu totul alt stil de oraș, nu are niciun fel de urme comuniste, cum aveau orașele prin care am trecut până acum. E un oraș port foarte mare. Și ieri cred că am făcut 15 km pe jos. Aici în dreapta, dacă s-ar da tramvaiul ăsta imediat, dacă trecem de el și vă arăt. Aici în dreapta este portul unde ajung feriboturile și unde am ajuns și eu ieri. Aici în față e o piață de unde poți să cumperi absolut orice, de la suveniruri până la mâncare gătită. Asta din stânga, dacă nu mă înșel, este primăria. Este un oraș foarte turistic, adică ați văzut acolo la catedrală. Cred că erau 200-300 de oameni în piața aia. Iar acolo, pe marginea marinei, este clădirea aia care are un pic formă de vapor, unde e berea foarte scumpă, am dat 10 euro pe o bere ieri. Dar în partea de jos sunt niște piscine și oamenii fac baie în piscină. Și credeți-mă, nu e foarte cald afară, deși e soare. Și mai au un țarc din ăsta, în care oamenii intră și fac baie în apa din port. Ceea ce mi se pare un pic dubios, pentru că apa din port mereu este jocoasă. Iar aici, pe dreapta, este o marină mică pentru bărci mici. Au niște corăbii foarte vechi și foarte, foarte frumoase. M-am plimbat aseară, cred că în zona asta cu marina am stat cel mai mult ieri. Iar clădirile din partea asta sunt foarte frumoase și cred că sunt foarte, foarte vechi. Cred că asta m-a impresionat cel mai mult în orașul ăsta, partea de acolo unde v-am arătat că era piața și marina asta de aici. M-am mai plimbat un pic și în jos, înspre partea de sud, pentru că mai e un parc, mă rog, până ajungi în partea cealaltă la mare, dar nu mi s-a părut cine știe ce, nu era foarte animat. În schimb, zona asta, unde am fost la catedrală și toată partea asta pe unde v-am adus, era absolut plină de oameni ieri. Plină. Stai că acum trebuie să fiu atent să vedem cum ieșim din oraș. Am reușit să ies pe autostradă, Doamne ferește, câte semafoare. Planul este în felul următor, să mă opresc la prima benzinărie să alimentez și eu și să-l alimentez și pe Jessica. Și acolo o să încerc să mă uit dacă am vreo variantă să ajung la Turcu prin sud și fără să o iau pe autostradă. Pentru că ajung prea repede, ajung la 1 și am de așteptat 7 ore până pleacă vaporul. Și planul ar fi să ies cumva în sud, poate găsesc un fiord. Am alimentat, am mâncat și am setat GPS-ul să evite autostrada și să-mi dea drumuri virajate. Pentru că de ce nu, că avem timp și să vedem ceva și din Finlanda asta, nu doar autostrada. Hai să mergem.
Gata, am ajuns la terminal. E 3 și un sfert. Vaporul meu pleacă la 8 și un sfert. Dar nu mai pot să mai fac nimic. M-a luat o toropelă de-mi vine să mă tind aici lângă motocicletă. Așa că, uite, am găsit cârciuma asta din spate. O să-l parchez pe Jessica aici și o să mă duc să beau o bere până pleacă vaporul. Ce ziceți? E un plan bun? Eu zic că e. Am fost și m-am uitat unde se face check-in-ul, am văzut pe unde se intră, deci pot să stau aici liniștit vreo 2-3 ore până când lumea e gata de check-in. Mă duc să stau un pic la masă, că mi-e somn rău. Ce... e cu tot o altă perspectivă față de ăla de înainte. Măi, ce dubios că e udă podeaua asta și să mă alunecă. Păi și nu le legăm? Le lăsăm așa? Bă, băieți, dacă voi credeți că eu pot să ridic pe Jessica pe cricul central, ați luat o razna. Stai să mă duc un pic mai în față. Văd că toată lumea, cred că o să-și lase căștile pe motociclete. Sau nu? Sau da? Hai că mă duc să-mi caut cabina. Cred că e ultima din fundul vaporului. 741, 7, 43, 42, 8740. Ce? Vorbesc serios? E de o persoană? Bă, așa pare. Atâta doar că în interiorul bărcii și n-am niciun geam afară, dar nu cred că mă va deranja așa tare. Și pot să-mi las bagajul, pot să-mi cui cu cartela, e foarte mișto. Ok, v-am arătat camera un pic mai devreme. Dar atunci când am făcut rezervarea, am citit ceva că este camera în interior, dar nu mi-am dat seama exact care e treaba. Și camera era așa cum ați văzut. Avea așa un hublou, dar era o oglindă și era foarte, foarte claustrofobic acolo. Așa că m-am dus la informații și am întrebat pe Cucoana: auzi, doamnă, nu știi dacă se poate să schimb și o camera, să-mi dați una cu vedere la mare? Și fiți atenți aici, mi-au dat cameră cu hublou. Mamă, mi-e atât de drag. Da, gata, mă pot liniști, mă duc să mănânc. Și e foarte tare, credeam că suntem mai mulți în cameră, dar de fapt ești tu și camera ta. Ceea ce e foarte, foarte tare. Din 5 și un sfert. La oamenii ăștia se luminează afară de la 4. Și cam dereglase ceasul intern așa, știi? Dar m-am trezit, așa că mă duc pe afară să văd care-i treaba. Așa. Ce mecl are cățelul ăla. Ce banghiu e.
asta, tată. Da, am căzut, da, am fost extrem de prost, da, mi-o asum. Hai că m-am înveselit maxim. Am fost la prânz în oraș, am mâncat ceva, am băut vreo 2 beri, în fine m-am dus până la cazare, că am vrut să stau un pic cât e săpat, eram cam supărat că am picat cu motocicleta. Și am zis să mai ieși și pe seară, să văd care e treaba. Și când am vrut să văd ce mijloc de transport în comun pot să iau de la hotel până în centru vechi, mi-a apărut pe Google Maps trotineta electrică. Și ce să vezi, mi-am instalat aplicația și m-am plimbat cu trotineta electrică vreo 20 de minute. Este foarte mișto, e foarte, foarte, foarte fun. Stați să vă și arăt. E asta verde, nu aia albastră din spate, asta verde, Lime S îi zice. S cred că vine de la sport, că prinde 20 la oră, nenorocita. Doar că problema e că dacă mergi pe piatră cubică, îți druncină creierii, te găsesc dracii. Cred că am dat 30 de coroane pe 10 minute, ceea ce înseamnă vreo 3 euro. Bă, dar nu e mult, credeți-mă, e foarte, foarte fun. Se trec toți dracii dacă te urci pe prostia asta. Ok, hai să ne plimbăm prin oraș. Și dacă acum vă gândiți, o să pice și cu trotineta, nu mă mai știi că nu o să pic.